Și de când a venit și vremea bună, adică de vreo săptămână, am văzut tot mai mulți motocicliști pe drum. Și motocicliste, deși uneori e greu să le deosebești sub tot echipamentul de protecție. Acest fenomen, femei pe două roți, a explodat în România și nu din cauza primăverii. Despre această pasiune, despre idei preconcepute, dar și despre satisfacțiile care vin odată cu acest hobby, vorbim în continuare cu Ina Popa și Claudia Palfi de la Asociația Femeilor Motocicliste. Bine ați venit! Bună ziua! Bună ziua și bine v-am găsit! Salutăm toate femeile motocicliste din România, în special pe colegele noastre de la Asociația Femeilor Motocicliste UIMA România. Absolut! Ce conduceți? De ce motocicleta? Explicați-ne! De ce nu? Eu conduc o motocicletă de touring de 600 pentru că asta este pasiunea mea, să fac călătorii, drumuri lungi. Am văzut foarte multe țări pe motocicletă și s-a îmbinat pasiunea pentru călătorii cu adrenalina de pe două roți. Motocicleta pe care o conduc este un 750 de centimetri cubi, tot touring. O cheamă Queen Bee, pentru că are culoarea negru cu galben și pentru asta am și o albinuță așa legată în spate de top case. E pasagerul meu în toate călătoriile pe care le fac. Nu doar bărbații dau nume mașinilor, și doamnele dau nume motocicletelor. Așa se vede treaba. Și ajută asta. De unde această pasiune? Aș putea să spun din copilărie. Prima oară când m-am urcat pe o motocicletă a fost pe o mobră a fratelui meu. Eram o copilă de 14 ani cu pletele în vânt și cu un rânjet maxim. Din păcate însă siguranța pe două roți nu era așa în vogă atunci. Eram fără cască, dar mă ducea într-un loc retras unde mă lăsa să mă învârt în cerc în treaba mea și mi-a plăcut foarte tare acest lucru. Ulterior am ajuns și eu să conduc o motocicletă legal. La tine? Eu am un început un pic mai atipic. M-a plimbat un prieten. De fapt, asta se întâmplă des. Cred că e cel mai tipic început, practic. Da, doar că în momentul în care eram în spate, eram complet neimpresionată și am zis, asta e tot, asta pot să fac și eu. Și din vara respectivă până în primăvara următoare, când m-am apucat de școală, efectiv a fost ca un virus, aveam în sânge, de-abia așteptam să încep școala și a fost o explozie. Voi vorbeați de siguranță. Eu vorbesc despre idei preconcepute în trafic. Ne mai întâlnim cu așa ceva? Cred că știți exact la ceea ce mă refer. Da, sunt blondă, vă dați seama că am auzit toate glumele de pe planetă. Așa. Mai există cazuri, dar să știți că de 10 ani încoace lucrurile s-au schimbat foarte, foarte mult. Vedem un trafic, cel puțin din punctul de vedere al persoanei care se află pe motocicletă, ca femeie, dacă o codiță flutură în vânt de sub cască, instant, bărbații tind să fie mult mai protectori, îți oferă prioritate chiar dacă nu ai, au mai multă grijă de tine în trafic. În urmă cu 10 ani lucrurile stăteau puțin diferit, dar să știți că vedem din ce în ce mai multă civilizație în trafic din acest punct de vedere. Văd imagini superbe acolo. Aici este în Chemalie Tașiolu, este unul dintre drumurile considerate ca periculoase în lume. Este un drum în estul extrem al Turciei și așa ca un mic... A fost o călătorie de suflet pentru că a fost la împlinirea 25 de ani de la căsătorie. Așa am petrecut noi luna de miere, mă rog, pentru nunta de argint. Este un hobby în familie. Acesta este un hobby în familie. Soțul meu conduce o motocicletă. Am luat permisul de conducere împreună în urmă cu circa 20 de ani. Am călătorit foarte mult ca pasager. Am zis, bă, ăsta nu e locul meu, trebuie să o conduc și eu pe a mea. Adică mi-am luat o motocicletă mai mititică la început pentru a mă obișnui foarte ușor cu ea. Ulterior am crescut. Aici e cu o motocicletă de 650 de centimetri cubi. Aici este o imagine de pe Bayburt, Ofiolu, considerat cel mai periculos drum din lume. Turcia este aici. Dar ideea este că motociclismul în general îți deschide orizonturi. Cât de departe ați ajuns? În ce direcție am ajuns? Cel mai departe în nord, că am făcut... Nu prea am ieșit de pe continent, recunosc, am mers către Asia până în Georgia, care e nu chiar Asia, dar la graniță. În Turcia tot așa am trecut în partea asiatică, am fost în Balcani singur, am făcut o călătorie prin toate țările, am fost în Italia, mi-e mai ușor să vă spun pe unde n-am fost. Cum e mai bine? Singur pe motor sau... Sunt experiențe diferite. Singur te conectezi mai bine la locurile pe care le vezi, la oameni, ai alt gen de interacțiuni. Acum, în ultima perioadă, călătoresc foarte mult cu iubitul meu și altfel interacționăm când suntem în pereche decât... Fiecare pe motorul lui, să înțelegem. Da. Nu se merge cu rucsac, cum se spune.
spune, nu? E mult mai bine, mult mai sigur să mergi Știm singur pe călători motor. foarte mulți care merg și așa și am prieteni care merg cu soția în spate și sunt femei care au mers pasageri mai mulți kilometri decât băieți pe care îi vedem prin oraș. Apropo de idei preconcepute. Așa este. E foarte greu să-ți iei ochii de la imaginile acestea, sunt superbe, înțeleg că ăsta este unul dintre marile plusuri ale riding-ului. Da. Dacă ar fi să facem un rating a drumurilor din țară și din Europa, puteți să ne ajutați cu un top 3, un top 5 rapid de tot? Știu că turiștii străini, Da. mă refer la asta, turiștii străini, în general, când vin în România, vor să facă Transfăgărășan, vor să facă Transalpina, vor să facă Transbucegi. Sunt din ce în ce mai interesați și de drumurile din Apuseni, care au Transapuseni, început care e în să lucru. fie asfaltate și sunt, nu știu, le poți compara cu Dolomiții. Am fost anul trecut, știu despre ce vorbiți. Niște peisaje absolut superbe. Acestea sunt niște drumuri care sunt foarte căutate de ei, pentru că au apărut la televiziuni internaționale și au auzit foarte mult de asta și asta vor să facă, ca și motocicliști în România. Însă România are mult mai multe drumuri de explorat, chiar dacă nu sunt neapărat asfaltate. Aș putea numi Valea Cernei ca traseu neasfaltat, aș putea numi Strategica, care este o perlă a României din acest punct de vedere. Pe Transalpina faci un pic dreapta și o iei pe un drum de munte neasfaltat cu niște priveliși rupte din Lord of the Rings. Nici nu știu cum să-ți explic mai Și bine. internațional? Internațional e imposibil să alegi, adică de la pasurile din Alpi, de la drumurile mici din Franța, de la, nu știu, plimbări prin livezi de portocali în Grecia. Ajutați-mă să aleg, că este absolut imposibil. Dar așa, în plan personal, eu dacă mă uit la filmele Claudiei și la drumurile mi se par îngrozitoare, eu nu merg decât pe asfalt, recunosc. Și nu sunt în stare să fac ce face ea. Din păcate, suntem în final, două întrebări foarte scurte. Sigur. Cât costă un astfel de hobby, așa, grosomodo? Păi prima dată când m-am urcat pe motocicletă, m-am urcat pentru că mi s-a părut că apar așa niște supereroi femeile astea pe motocicletă. Și sunteți. Păi urc pe motocicletă, zic, mamă, ce supererou sunt, doar că eu nu am capă, ci un credit de 5.000 de lei la costumul moto. Ca să înțelegeți, nu este un hobby ieftin și dacă te urci pe motocicletă care nu este bine întreținută și veche, mai bine nu faci acest lucru. Investește, ia-ți o motocicletă care să te țină la drum, să fii în siguranță, asta e cel mai important. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența în studio, de-abia așteptăm următoarea întâlnire cu următoarele imagini care arată impresionant și conduceți cu mare grijă.